ما شرفها. Bună dragilor! Bine v-am găsit sau v-am regăsit aici pe canalul meu de YouTube. Dacă este pentru prima dată când mă vedeți, eu sunt Rojin și sunt fiartă pe parfumurile Middle Eastern. Dacă și voi sunteți în aceeași zonă de interes, v-aș mulțumi dacă ați apăsat butonelul de subscribe, implicit clopoțelul, pentru a primi notificare de fiecare dată când eu postez câte un videoclip nou. Treaba aceasta este total gratuită, nu vă costă absolut nimic să vă abonați, să lăsați un like, un comentariu, să vizualizați videoclipurile și, de ce nu, să le împărtășiți, să le distribuiți persoanelor interesate de acest subiect. Bun, eu acum când filmez suntem vineri 20, era să spun 30, nu mă întrebați de ce, 20 decembrie și da, știu că mulți dintre dumneavoastră mi-ați scris, v-am explicat și în privat și îmi cer scuze și acum în mod public, la modul că pentru mine luna decembrie este haos. Deci este acel haos mai mare decât îl am eu de obicei. Și de aceea, din păcate, nu știu, oricum îmi este foarte greu și la modul de vechiul program, adică 2 videoclipuri pe săptămână. Nu am cum 3 videoclipuri, oricât mi-aș dori, oricât. Și așa, astăzi suntem 20, săptămâna viitoare nu știu, fiind și ajunul Crăciunului și Crăciunul, nu știu cum mă voi împărți, nu știu ce voi reuși, dar, până atunci, nu vreți să vedeți cum arată spațiul, locul din care eu filmez de jur împrejurul meu. Da, ați văzut deja din titlu, avem un Mega Haul Dubai Collection. Am strâns enorm de multe acareturi, cum îmi place mie să le spun, și voi începe cu, o să vă arăt mai precis, da? 4 parfumuri pe care le-am comandat pentru a fi făcute cadou și știu că acele persoane nu se uită sau sper că nu se uită, oricum și dacă se uită nu o să știe ce, care, cum, pentru cine și așa mai departe. Și da, fiind de făcut cadou, nu le voi desigila. În primul, dar v-am vorbit despre ele. Dacă găsesc, o să vă inserez pe undeva pe aici. Și da, deja ați văzut 2 din ele. Vorbim de Casa Raihan și am un Dahlia și un Aika. Ele vin așa, le-ați mai văzut în clipurile mele. V-am spus, o să vă inserez pe ecran. Iar aceste parfumuri, din ce mi-aduc eu aminte, da, nici Raihan, nici Aika, nici Dahlia nu se inspiră din nimic, sunt creații, însă sunt acele parfumuri 1000% feminine, mai florale, dacă mă pot exprima așa, dar, nu știu, nu au acel iz Middle Eastern, nu miros a parfum arabesc, da? Și sunt mega feminine, mega versatile, poți, nu știu, dacă nu mă înșel, mi se pare că sunt 4 sau 5 din această gamă. Oricum, care îți place din ele, sunt câteva și inspirate, dar ideea care îți place ție cel mai mult, nu știu, în opinia mea, sunt genul acela de parfumuri care pot fi parfumuri semnătură, le poți purta oriunde, oricând și așa mai departe. Și mai am 2 de la Arabiat Prestige și anume Naila, primul, da? Primul, nu cel Bianco Latte, nu cel inspirat din Bianco Latte, nu cel cu sticluță neagră, ci Naila, prima variantă, fiind acel parfum prințesistic, dacă doriți. Din nou, nu are nici cel mai mic iz Middle Eastern, ca profil olfactiv merge destul de mult în zona lui Yara de la Latafa, fără a fi o inspirație din acel parfum. Dar este în acea zonă, fac ambele parte din aceeași familie olfactivă, dacă doriți. Sunt cremoase, pudrate, 100% feminine, dar femininul acela fragil, dacă are sens, genul acela de femeie prințesă. Și bineînțeles că nu se putea altfel decât obsesia mea de la Arabiat Prestige, și anume Ariz l'Absolu sau
cea mai reușită inspirație, cea mai reușită inspirație pentru BDK Velvet Tonka. Eu am 2 sticle din acest parfum și da, știu că v-am spus tot timpul, dar exact cum am făcut introducerea acestui clip, în decembrie sunt un pic haotică. Știu, trebuie să vin către voi cu acel clip de tip versus între Aris, L'Absolu și Shagafu Tonka de la Swiss Arabian. Bun, și acum, da, am zis să fiu cocoțată în brand. Bun, haideți să trecem la parfumurile pe care le am. Marea majoritate sunt de undeva din jurul datei de 5-6 decembrie. Unele mi-au venit mai de curând, dar mă tot uit că sunt în minutul 5 și eu am 3 și cu 3, 6 și cu 1, 7 parfumuri și vreo 20 de uleiuri. Deci, puneți-mă pe pauză, faceți o ciocolată caldă, un ceai, o ce vreți dumneavoastră. Voi încerca să vă spicuiesc câteva cuvinte despre fiecare în parte, urmând ca mai apoi să vin cu recenzii și așa mai departe. Dar am zis că dacă mai aveți așa vreun cadou de făcut pe ultima 100 de metri sau dacă vreți să vă faceți dumneavoastră un cadou, de ce nu să vin cu câteva idei? Și mă umflă râsul pentru că primele 2 parfumuri vin de la casa Paris Corner, dar sunt genul acela de ambalaje la care eu am avut nevoie de manual de instrucțiuni. Pentru că, ia uite, parcă mă și asortez. Avem întâi de toate Mango Jugoso, am înțeles că se pronunță, care vine în acest ambalaj. Da? Până aici stickerul ce atestă autenticitatea. Acesta este ambalajul și o să spuneți așa, și care e problema? Ei bine, el fiind sigilat, eu nu am văzut chestia aceasta de aici, da? După ce l-am desigilat, ca de obicei, am încercat să răsucesc aici, Bineînțeles că nu se deschidea, pentru că, ce să vedeți, da, și na, greu pentru mine și pentru capul meu, dar, trecând de cutie, un moment pentru această sticluță. Și stați că n-ați văzut tot. Toată chestia aceasta de aici este pe lux și pe opulență. Sticla în sine e genul de sticlă pe care o poți folosi. Am combinat poți și folosi și mi-ai și foți, dar nu mai contează. Foți, F-O, da? Pe care o poți folosi cu succes pe post de ganteră. Ei bine, Mango Jugoso face parte din colecția Ministry of Gourmand de la Paris Corner. Și o să vă întrebați, ei bine, păi și de ce are altă sticlă? Pentru că știți deja Banana Bliss, era să spun Banana Bread, și Tiramisu Speculos vin în cu totul și cu totul alte sticle. Bun, o să spuneți, ok, am înțeles partea cu ambalajul, am înțeles partea cu... Doamne... Am înțeles partea cu ambalajul, cu sticla și așa mai departe. Dar încă un parfum cu mango. Ei bine, Mango Jugoso este din categoria vai de viața mea. Fără nici cea mai mică exagerare. Nu vă gândiți că se inspiră din Mango Skin, dacă zic eu bine. Nu. Deci nu are nicio legătură cu niciun parfum cu mango de pe piață din momentul de față. Este pur și simplu creație, cum se spune, sau ADN original al casei Paris Corner. Ai aici, în deschidere, pur și simplu sorbet de mango. Da. Deci, mie deschiderea asta îmi dă la nas un sorbet de mango, dar nu sorbet simplu, ai sorbetul de mango și ai alături un pahar imens
cu un suc natural de fructe. Mai multe fructe, la modul de tutti frutti. Ai aici, Doamne, e ceva ce mă duce cu gândul, culmea, și către pepene roșu și către pepene galben. Ai și ceva portocală, ceva mandarină, nu știu, e și ceva ce mi-aduce în fața ochilor pur și simplu o linguriță cu zahăr, da, este și foarte dulce. Și o să spui, bine, hai că am înțeles, nu are legătură cu nicio aromă de mango de pe piață și așa mai departe. Dar de ce am vrea un parfum cu pepene galben și pepene roșu la final de decembrie? Ei bine, pentru mine și pentru gusturile mele, Mango Jugoso este acel gurmand, în primă fază băubil, dacă doriți, urmând ca pe măsură ce se dezvoltă să devină mai închegat, dacă are sens, mai robust, mai dulce, mai in your face, nu știu, pentru multe doamne sau domnișoare, zic eu, ar fi mult prea mult pe timpul verii. Nu știu, pentru mine nu, da? Categoric nu. Ai și ceva ce te duce cu gândul către ananas, însă treaba aceasta, cremozitatea acestui parfum, care o capătă de undeva după primele 3-4 minute, cremozitatea sa plus lingurița aceea de zahăr ce îmi vine mie în fața ochilor, nu știu, pentru mine este un parfum all season. Singura condiție e să îți placă acordul de mango mega natural redat, nu are absolut nimic sintetic și nu în ultimul rând să nu te sfiești de parfumurile gurmande, nu știu. Categoric este un gurmand, categoric este 10 din 10 pentru mine, fără nici cea mai mică urmă de îndoială. Mă repet, nu seamănă cu absolut niciun parfum cu mango de pe piață. Nu are nici cea mai mică legătură. Ca de obicei, comandați un decant, pentru că da, Roche25 va aduce un discount de 10% la orice achiziție de pe site-ul celor de la dubaicollection.ro, dubaicollection.eu și nu în ultimul rând arabianscent.net, inclusiv pentru mostre și decanturi. Iar către dry down-ul final, ce m-a năucit, dacă doriți pe mine, în legătură cu acest parfum, este faptul că pur și simplu îți aduce, adică mie una, da, îmi aduce în fața ochilor un milkshake cu mango. Nu are, din ce mi-aduc eu aminte, oricum dumneavoastră veți avea notele pe undeva pe aici pe ecran inserate, nu are nimic lactonic, nu are lapte, nu are... Dar dry down-ul său final, pur și simplu, mie asta mi-aduce în fața ochilor. Milkshake bogat de lapte cu ceva frișcă pe deasupra. Nu știu. Exact cum v-am spus, pentru mine nu este prea mult nici acum, da? 20 decembrie, și cu siguranță nu va fi prea mult nici pe timpul verii. Stai să-mi pun paharul cu apă mai la îndemână, că am avut senzația aceea de tuse. Și dacă îl avem pe Mango Jugoso, ce am făcut? Da. Nu aveam cum să ne lipsească Coconut Lagoon, care vine în același ambalaj, doar că diferă culoarea. Și ce să vedeți, se deschide la fel. Bun. Sticluța arată la fel, doar că de data aceasta detaliile aurii au fost înlocuite cu detalii argintii. Eu și logica mea. Tot așa aveți același capac pe lux și opulență. Iar Coconut Lagoon, în opinia mea, din start, spre deosebire de Mango Jugoso, mie una, pentru mine și pentru gusturile mele, acest parfum, nu știu, îmi inspiră senzația aceea, aerul acela, dacă doriți, de parfum total unisex. Total unisex. Este pur și simplu, ai apă de cocos
ai apă de cocos proaspătă, rece, în primă fază, la prima pulverizare, timp de 2 minute, are ceva, nu știu ce, îmi lasă senzația aceea de rece, ceva răcoritor. Și pentru că am spus cocos și pentru că el se numește Coconut Lagoon, din start, acordul de cocos din acest parfum, din nou, cel puțin pentru simțurile mele și pentru nasul meu, da? Strict experiența mea. Cocosul de aici nu are iz de loțiune SPF, loțiune cu factor de protecție solară, whatever. Nu are nici cea mai mică legătură, este pur și simplu senzația aceea de apă, adică la prima pulverizare asta văd eu, da? Nu ca aceea de cocos, aerul acela fiind de tot tropical, dar, din nou, este într-adevăr mai fresh față de Mango Jugoso, dar dacă ești genul de domn sau doamnă care preferă parfumurile fresh sau ador pur și simplu acordul de cocos în parfumuri, cu siguranță Coconut Lagoon poate fi chiar acel parfum semnătură. E genul de parfum ce îl poți purta la sală, la birou, la școală, absolut oriunde și oricum și oricând. Însă, pe măsură ce se dezvoltă, se încălzește, dacă doriți, dispare adierea aceea rece, nu știu, exact cum v-am spus, la prima pulverizare are ceva care mie îmi lasă senzația de aer rece. Ei bine, pe măsură ce se dezvoltă, dispare treaba aceea și pur și simplu e ceva ce mă duce cu gândul către o cremă de vanilie cu topping de caramel pe deasupra. De-abia de aici începe partea gurmandă, dacă doriți. La prima pulverizare o să vi se pară un parfum din zona blue, fresh sau așa mai departe. Dar are, exact cum v-am spus, apare treaba aceasta. Vanilie, da, părul meu umbrat, vanilie și cremă de caramel. Dar în continuare, pentru mine, rămâne total unisex, deoarece acordul acela, izul de cocos, izul acela de cocos fresh, dacă are sens, se resimte de la prima pulverizare până în dry down-ul final. Îmi cer scuze o secundă. Am zis eu că îmi venea să tușesc, da, pentru că încerc să vorbesc mai repede, vorbesc mai mult și mi se usucă gâtul și am senzația aceea de tuse. Ok. Da, pentru mine categoric nu este un parfum strict de vară. Știți că eu sunt mai cameleonică, eu nu prea mă regăsesc fix într-o anume zonă. Îmi plac și anumite gurmande, îmi plac și anumite parfumuri fresh, dar și parfumurile dark. Ei bine, Coconut Lagoon, și nu v-am spus, niciunul din ele, la prima pulverizare, nu a avut acel iz alcoolic, nu au nimic sintetic, din nou, din percepția mea, după simțurile mele. Nu au nimic sintetic, iar ca performanță, eu am avut un șoc. Vă spun cu toată sinceritatea vorba aceea. Nu, lăsând gluma deoparte, eu am fost șocată de aceste parfumuri, pentru că de la prima pulverizare, da, deci de la prima pulverizare, accentuez, de la prima pulverizare, s-au resimțit în jurul meu undeva la 2-3 ore, ceea ce, cel puțin pentru Coconut Lagoon, sincer, nu m-aș fi așteptat, pentru că eu nu prea am parfumuri mai fresh, ca să mă exprim așa, care să persiste, să proiecteze și așa mai departe, iar ca longevitate undeva la 8 ore pe piele de la prima pulverizare. Nu știu ce au făcut cei de la Paris Corner, oricum, mai avem unul, o să discutăm în continuare despre Pandora Scent Paris Corner, dar în ceea ce privește această gamă, Ministry of Gourmand, începând cu Banana Bliss, Tiramisu Speculos și nu în ultimul rând Mango Jugoso și Coconut Lagoon, pentru mine sunt 10 din 10, sunt niște arome extrem de natural redate, dar extrem de natural redate, cu performanțe peste medie. Adică, nu știu, pentru prețul plătit,
nu ai ce să ceri. Și spuneam că vom continua cu ceva tot compania mamă Paris Corner, și anume sub brandul Pandora Scent, și avem aici Oud Holidays. Noua lansare care ați văzut-o, din nou, stickerul ce atestă autenticitatea. Dacă ați urmărit clipurile sau TikTok-urile creatorilor de conținut care au fost la Beauty World Middle East, Dubai, cu siguranță ați văzut acest parfum acolo. Haideți să vă arăt sticla ca să vă împrospătez memoria dacă doriți. Sticla este aceasta, da. Camera, exact cum bănuiam, nu-i face dreptate deoarece nu este nuanța aceasta, ci este un verde lime, aș zice eu, micuța daltonistă. Și da, este aceeași sticlă precum Noir d'Arabie, dacă zic eu bine, vi-l inserez pe undeva pe aici, inspirația lor, reinterpretarea lor pentru Arabian Stonka. Ei bine, și Oud Holidays se inspiră dintr-un parfum al casei Montal, nu mai știu acum, oricum o să vi-l inserez pe undeva pe aici. Și dacă după nume și după culoarea sticlei v-ați fi gândit că este acel parfum de vară, nu are nicio legătură cu vara. Deci, nu. Pentru că de la prima pulverizare ai acord de oud, dar, nu este udul acela Middle Eastern, nu este udul acela animalic, este mai degrabă genul acela de acord de ud rășinos, lemnos, dulceag, dacă are sens. Este totodată, fiind de tot pudrat, deschiderea. Hai că eu am ajuns deja la cum se simte în inimă, ca să mă exprim așa. Deschiderea este fiind de tot citrică, însă acordul de ud acoperă, dacă doriți, treaba aceea citrică. Nu este deschiderea aceea fresh, nu are, de exemplu, nicio legătură cu Coconut Lagoon, da? Nu. Oud Holidays de la Pandora Scent este, cum să spun eu, udul acela occidental, da? Ca să vă faceți o idee. Udul acela ușor de iubit, doar dacă ai și alte parfumuri cu acord de ud. Dacă nu ai niciun parfum cu acord de ud, s-ar putea ca Oud Holidays să-ți dea viața peste cap, ca să fiu dramatică. S-ar putea să ți se pară foarte mult, deoarece el se combină și cu o piele naturală, de data aceasta nu genul acela de piele întoarsă, plus un acord fiind de tot de tutun pe undeva pe fundal. Dar pentru mine și pentru gusturile mele este total unisex. Însă, dacă ești genul acela de doamnă sau domnișoară care iubești strict parfumurile roz, fructate, gurmande, prințesistice și așa mai departe, Oud Holidays de la Pandora Scent s-ar putea să spui că este acel unisex înclinat masculin. Însă, dacă ești ca mine și nu te sfiești de parfumuri mai grele, cu siguranță o să-ți placă Oud Holidays. Dar, în oricare din variante, achiziționați întâi un decant din el. Dubai Collection roș 25. Bun. Iar ca, cum să spun eu, trebuie să vă întipăriți foarte bine în minte un lucru. Chiar dacă se numește Oud Holidays, cu riscul de a mă repeta, chiar dacă aici avem un palmier și o imagine, da? Nu știu. Pentru mine nu este acel parfum de vară. Nu. L-aș purta vara, dar undeva într-o țară Middle Eastern, dacă are sens. Da? Însă nu e acel parfum de vară în România noastră. Ca performanțe nu am ce să-i reproșez. Pe piele, la o primă pulverizare undeva în jur de 6 ore, cu o proiecție în primele 2 ore. Da? Nu, chiar nu am ce să-i reproșez. Acum, am 2 parfumuri de la MPF, cum îmi place mie să spun, sau My Perfumes, și Arabiat Prestige,
Și da, am făcut eu turnulețe peste turnulețe și a rabiat. Ia uite cum îl țin. Doamne Dumnezeu, o să fie un clip minunat, că de ce nu? Și a rabiat Prestige este sub brand My Perfumes, da? Deci calitatea este aceeași. Ei bine, am două parfumuri din această gamă și voi începe cu My Scent of the Day, că nu v-am spus de la începutul clipului, care se numește Vanilla and Tobacco. El vine în această cutie și oare din ce se inspiră el dacă se numește Vanilla and Tobacco? Sticluța este aceasta, foarte faină, nu știu, mie mi-au plăcut aceste sticluțe de când le-am văzut pentru prima dată în realitate la Dubai Collection la sediu. Are căpăcelul acesta, nu știu, vor să-ți lase senzația de lemn, dar nu e. Nu pare a fi. În fine, să nu mă pierd în detalii. Aceasta este sticluța. Și parfumul acesta, știu, există pe piață N și N inspirații pentru Tobacco Vanille de la Tom Ford. Ei bine, preferata mea în momentul de față, adică până să vină individul acesta în viața mea, era varianta de la Al Haramain, Amber Wood Tobacco sau nu mai știu, vi-l inserez pe undeva pe aici. Dar, trebișoara aceasta de la My Perfumes este, am dat două pulverizări, nu? N-am făcut bine. E prea tare, de asta fac așa. Este extrem de apropiat de mai scumpul său văr de la Al Haramain. Dacă nu mă înșel, nu mai știu. Că știu că a fost o promoție cu aceste parfumuri, adică nu mai știu prețul. 100 de lei sau undeva 120, n-am idee. Oricum în bara de descriere o să vă las link pentru fiecare parfum în parte. Pentru prețul său și pentru faptul că vine în cantitate de 100 de mililitri, acum stau liniștită și nu mă mai agit să-mi achiziționez backup pentru Al Haramain. Acela nu este în variantă de 100 de mililitri. Ei bine, bun. Dacă nu cunoașteți acest ADN olfactiv, cu toate că mă îndoiesc, dar ce mi inspiră mie Vanilla and Tobacco de la My Perfumes, nu știu, gândește-te la izul acela dintr-o bucătărie în ajun de Crăciun și când spun asta accentuez pe cuișoare care se resimt din plin, iar eu ador acest acord, cuișoare, ceva scurțișoară și nu știu, este ca și cum în bucătăria aceasta unde mama mea a uitat deschis capacul borcanului cu cuișoare și capacul borcanului cu scorțișoară, este ca și cum mama mea pregătește o cremă de vanilie, iar eu îmi aprind în tot acest peisaj olfactiv, eu mi-aprind, sunt genul acela de țigări. De fapt arată ca, dacă o să găsesc, o să vă inserez pe undeva pe aici o imagine, sunt ca un trabuc, sunt maro, dar sunt mai subțiri decât un trabuc și au aromă de ciocolată în ele. E bine, fix acel iz îl regăsesc eu aici, da? Deci ai o bucătărie, să spunem în seara ajunului de Crăciun, ai uitat deschise capacele de la borcanele de cuișoare și scorțișoară, undeva în fundal este acel desert, acea cremă de vanile, iar tu pur și simplu îți aprinzi acel trabuc cu aromă de ciocolată. Pur și simplu asta este pentru mine Vanilla and Tobacco. Este o aromă total unisex. Pentru doamne, singura condiție ar fi să iubești acordul de tutun, pentru că le resimți din plin, și acordul și partea aceasta cald condimentată, că nu-mi venea, da? Nu-mi venea în minte cuvântul. Dar categoric, nu știu, eu îl ador
și l-am abuzat destul de mult. Întinde mâna și soțul meu destul de des către el. Ca performanțe undeva la 7 ore longevitate pe piele, cu un siaj puternic. Dar e o chestie în legătură cu siajul acestui parfum și vă explic imediat. Dacă îl pulverizez, bine, rar fac lucrul acesta, dacă îl pulverizez atunci când stau în casă, siajul este undeva, adică se resimte în jurul meu undeva la 2 ore. Însă, dacă îl pulverizez și ies afară, în mediul deschis outdoor, da, cum se spune, siajul am zis, proiecția. Proiecția este undeva în jur de 3 ore. Nu știu, cred că face casă foarte bună cu aerul rece, pentru că alte explicații nu-mi găsesc, dar, exact cum v-am spus, dacă nu aveți nicio inspirație pentru ADN-ul lui Tobacco Vanille de la Tom Ford sau dacă ați terminat vechile inspirații și vreți altceva, dar din aceeași familie, Tobacco and Vanilla and Tobacco de la My Perfumes este alegerea perfectă, din nou, în baza gusturilor mele. Și pentru că v-am zis că am 2 parfumuri din această gamă nouă, îl avem aici și pe Fizzy Cherry. Oare din ce să se inspire Fizzy Cherry? Aceeași cutiuță și aceeași sticluță, doar că de data aceasta este de culoare roșie. Ei bine, Fizzy Cherry se inspiră din Electric Cherry de la Tom Ford și știți că mai am o variantă de la Fragrance World, Buzz Cherry, nu mai știu, o să vă inserez pe undeva pe aici, și am și extractul Irida, da? Dar, de ce am mai avut eu nevoie și de Fizzy Cherry? E bine, Fizzy Cherry are același profil precum Irida, extractul de la French Avenue, doar că este clar inspirat din Electric Cherry. Da? Deci nu am ce să spun. Nu se îndepărtează de acel ADN. Doar că aici, cel puțin în deschidere, cireșele, acordul de cireșe, cum să spun eu, îmi lasă senzația aceea, are un subton dulce, dacă are sens, e ceva ce mă duce cu gândul mai degrabă către un jeleu cu cireșe. Nu știu, față de celelalte inspirații, Fizzy Cherry de la My Perfumes este acea cireașă mai dulce. Este mai dulce față de celelalte inspirații. Dacă are sens. Da, eu am nevoie de chestii de genul. Nu contează că ambele parfumuri se inspiră din același ADN. Dacă unul are ceva mai altfel, hop, mie îmi trebuie și acela. Nu știu. Și mai este ceva aici. Gândiți-vă așa, gândiți-vă la un platou cu jeleuri de cireșe și câteva jeleuri de lici. Are ceva acolo. Nu știu, pur și simplu mie treaba aceasta mi-o aduce în fața ochilor. Cardamomul din deschidere, ghimbir. Da, ghimbir. Ghimbirul din deschidere față de celelalte inspirații nu este, cum să spun eu, nu este la fel de proeminent. Este acolo, dar se domolește către stingere extrem de repede. Din nou, pentru profilul său olfactiv, longevitatea pe piele de 6-7 ore este undeva mai mult decât perfect pentru mine, iar ca proiecție, aceeași poveste, nu știu care e treaba. În spațiu închis îl resimt, da, proiectează undeva la 2 ore, însă în spațiu deschis, exact ca și frățiorul său mai maro, proiectează mult mai bine. Nu știu, normal nu este genul de ADN către care eu să întind mâna în vreme rece, însă am și eu anumite zile în care prefer ceva mai lejer, dacă mă pot exprima așa, cu toate că nu e genul de parfum chiar lejer, da? Plus că
Mi se pare extrem, extrem, extrem de ușor de combinat. Poți să faci layering cu acest parfum, nu știu, te poți, chiar cu aceste parfumuri, da? Poți aplica prima dată Vanilla and Tobacco, iar pe deasupra, cum spun eu, să vii cu Fizzy Cherry. Nu știu, combinația aceasta cireașă, tutun, cireașă, vanilie, sunt niște combinații, cireașă, ciocolată, de asemenea, da? Sunt niște variante de layering pe care eu una le ador. Bun, următorul, îl văzusem pe site, nu este ceva nou, pe site-ul celor de la Dubai Collection, însă, ultima dată când am fost la ei, pe 5 decembrie, dacă nu mă înșel, da, l-am văzut pe acolo și l-am testat. Și când l-am testat, am zis ok, Lin de la Ahmed Al Maghribi este pe sfârșite, iar eu am nevoie de acest ADN. Și vorbim despre un parfum de la casa Al Absar și anume Sakal Jamil, dacă zic eu bine, care vine în acest ambalaj foarte cutie, foarte glittery. Da, aici se cunoaște mai bine. Nu știu, adică e ceva ce poți dărui cu ușurință de Crăciun, de Revelion, luna ianuarie și așa mai departe. Se deschide așa. Și aici este parfumul. Genul acela de sticlă plușată, care din păcate strânge praf, dar nu știu, este foarte, foarte, foarte elegant. Foarte fain. Și acest parfum se inspiră din Lacoste Pour Femme. Lacoste Pour Femme este acel profil olfactiv pe care eu una pur și simplu îl ador. Îmi dă... Da, și atomizorul este presurizat. Am parfumat bradul, parcă nu? Iar aroma în sine, Doamne Dumnezeule! Lacoste Pour Femme este genul de ADN olfactiv care pentru mine este pur și simplu atemporal, fără vârstă, fără, nu știu, oriunde, oricând, în orice sezon, în orice context, în orice oră din zi și din noapte și așa mai departe. Genul de aromă, cum îmi place mie să spun, feminitatea într-o sticlă. Este extrem de feminin, este floral, dar e genul acela de floral cremos, fin, pudrat. Iar când spun floral, eu cel mai bine resimt aici acordul de frezie. Habar n-am dacă ei listează sau nu. Pentru mine, eu resimt aici, în toată marea aceasta de flori cremoase, dar nu este floral și atât. Are o cremozitate aparte, are o parte pudrată, are și, Doamne, are și moscul acela ambrat, pufos, da, pufos dulceag, cum îmi place mie să spun. Nu știu, mi se pare acel parfum pe care îl poți purta oriunde, oricând, exact cum v-am spus. Poate fi cu ușurință acel parfum semnătură. Pentru mine nu este un ADN demodat sub nicio formă, din contră, mi se pare extrem de elegant și da, am nevoie în permanență de ceva inspirat din acest Lacoste Pour Femme, pentru simplu motiv că, din câte am înțeles, s-a reformulat de N și N ori și nu știu sigur, dar eu așa înțelesesem faptul că originalul din care se inspiră ar fi chiar discontinuat. Însă, Sakal Jamil, este fix ceea ce îmi trebuie mie în legătură cu acest profil olfactiv. 1000 din 10 pentru mine, nu știu, are aerul său aparte, are ceva special, ceva al lui. Iar ca performanțe, eu mai am parfumuri de la casa Al Absar, o să fac și un clip dedicat cu tot ce am eu de la această casă. Parfumurile acestei case au performanțe medii mari, da? În funcție de profilul olfactiv al fiecăruia dintre ele. Sakal Jamil
are o longevitate de undeva, cum să spun eu, 7 ore, 8 ore pe piele. La fel, proiecție puternică în primele 3 ore, apoi scade treptat, dar încă se resimte. Bun. Și acum voi trece la un parfum și un ulei care eu acum când filmez acest videoclip momentan nu sunt listate pe site. Din ce am înțeles, undeva pe seară sau în cursul zilei de astăzi vor fi listate și vă puteți comanda un decânțel. Pentru că vorbim de casa Rogue Perfumes. Aici avem EDP-ul și aici avem Oud Arabi London sub brand, da? Rogue Perfumes, uleiul parfumat. Au revenit pe site, au revenit vechile modele plus noutăți, iar eu am aici Rogue's Cream Caramel. Da? Exact cum v-am spus momentan, adică eu acum când filmez, nu este pe stoc, însă urmează să se listeze. Acest parfum este un parfum cu ADN original, nu se inspiră din nimic altceva existent. Într-adevăr, nu mi se pare asemănător cu absolut nimic. Nu-l pot duce decât așa într-o anumită familie olfactivă. Din păcate, notele nu o să am cum să vi le inserez în momentul editării pe ecran. Hai că nici nu știu cum să fac. Da? Dacă numele de Cream Caramel, Doamne Dumnezeule, te poate duce cu gândul către, nu știu, poate te gândești, băi, stai puțin, poate totuși e o inspirație de Bianco Latte. Fals. Nu are nicio legătură cu Bianco Latte, nu are nicio legătură cu caramel, bine, caramel cascade e tot în zona aceea. Nu are legătură cu niciun alt parfum gourmand de pe piață din momentul de față. Însă este extrem de gourmand, dar nu gourmandul acela, cum să spun eu. Nu este acea cofetărie pe două picioare, are și iz de parfum totodată, da? Este, cum să spun eu, vanilia afumată, da? Ca să înțelegeți ce spun când spun că nu miroșea cofetărie pe două picioare. Ai o vanilie afumată cu ceva topping de caramel pe deasupra. Este și balsamic, este și rășinos. Are și o fin de tot adiere lactonică, dar este undeva într-un extrem de mare fundal, da, undeva la mare depărtare. Dar, exact cum v-am spus, nu-l pot duce către ADN-ul lui Bianco Latte, nu-l pot duce către nimic gourmand. Însă, e genul de gourmand, cum să spun eu, care țipă a vreme rece, dacă are sens, este extrem de dens, are și acordul acela afumat. Vanilia aceea nu este o vanilie simplă, e genul de vanilie afumată și ai senzația, cum să spun eu, dar undeva foarte, foarte vag pe fundal, resimți ceva ce te poate duce cu gândul către un lemn care arde, da? Știu că sună dubios, nu știu, nu merge nici către ADN-ul lui By the Fireplace, asta este toată tărășenia cu acest parfum. Parcă are un 10% din By the Fireplace, parcă are un 10% din Bianco Latte, da? Este, nu știu, este ca și cum ai luat cele mai cozy arome și cele mai gourmande arome perfecte pentru iarnă și le-ai combinat în acest Rogue's Creme Caramel, ca să mă fac mai bine înțeleasă. Da, dă dependență, e o altfel de vanilie și voi știți, dacă sunteți de ceva timp alături de mine, că am o problemă cu vanilia. Performanțele nu mai intră în calcul, că totuși vorbim de Rogue Perfumes London. Dar
totodată, nu știu, e ceva ce mă ține pe loc, adică mă face să-l țin pe loc fix în perioada mai rece a anului. Dacă iubiți parfumurile gurmande, dar totuși cu un 10% ceva fiind de tot afumat în ele, luați o mostră din acest parfum. Luați o mostră pentru că, nu știu, iar am și uleiul cu aceeași aromă. Uleiurile de la Rogue Perfumes și-au schimbat ambalajul. Știți, o să vă inserez pe aici un video de anul trecut, dacă nu mă înșel, tot așa, atunci am dat Iama în uleiuri și avea o altă cutiuță. De data aceasta cutia este mai lată, are aceste detalii argintii, iar pe spate vă scrie numele uleiului, eu și logica mea, dar nu mai contează. Sticluța este la fel. Și ele vin, parcă erau 12 ml. Da, 12 ml. Iar uleiul Rogue's Creme Caramel este, vă dați seama, aceeași poveste precum EDP-ul. Uleiurile de la Oud Arabi London au aici în vârf o bilă, un roll-on din oțel inoxidabil. Asta dacă nu ați avut până acum. Da, deci este fix aceeași variantă, fix aceeași aromă, doar că față de EDP, uleiul mi se pare o idee mai caramelicios, dacă are sens. Dar da, nu știu, exact cum v-am spus, nu, e ceva ce nu pot asocia cu absolut nimic și știu că și cei de la Dubai Collection mi-au spus este creație proprie și personală Rogue. Este cu siguranță în zona mea, adică am și partea aceea gurmandă, am și partea aceea fin afumată, categoric parfumul acesta țipă rojin, categoric voi abuza de el iarna aceasta, nu știu, este top, top, pur și simplu top. Și pentru că vorbim de oloiuri, minutul 47. Haideți să vă arăt așa, ca să înțelegeți ce am putut să fac eu zilele astea. Da? Și am lăsat unul în ambalaj, pentru că le am și pe acestea noi. Și vorba aceea, ca la teleshopping. Dar asta nu e tot. Nu. Le mai am și pe astea. Pentru că mai am aici un Greater Annie, dar le-am și pe, o să discutăm cu cele deschise. Vanilla Overdose, Vanilla Queen și, de fapt două Vanilla Queen. Pentru că și aceste uleiuri vor merge alături de alte cadouri către câțiva din membrii familiei mele. Dar, haideți să începem cu Elfumes London. Dacă nu faceți parte din grupul meu de Facebook Frag Family, o să vă las, ba nu e gata că am mai uitat unul, o să vă las link în bara de descrieri. V-am anunțat atunci când au apărut pe site, aceste uleiuri de la brandul Elfumes London sunt de fapt aceeași poveste Rogue Perfumes Oud Arabi London. Deoarece Elfumes și nu au numai aceste uleiuri, și au și parfumuri la 35 de ml, dacă nu mă înșel, am și eu unul din ele. Este, cum să spun eu, subdiviziunea mai de buget a lui Rogue Perfumes, da? Dar calitatea este aceeași, ca să înțelegeți un lucru. Așa cum Lattafa are Maison Alhambra, așa cum Paris Corner au Pandora Scent, Rogue Perfumes au Elfumes London. Iar eu am aici așa. Hai să încep cu tine. Am Lush. Acestea vin în cantitate de 6 ml. Sticluța este brumată, cum îmi place mie să spun. Foarte, foarte elegantă. Iar Lush, din ce credeți că se inspiră? Din nimeni altul decât Rush de la Gucci Rush. Da, și mi-am dorit acest ulei deoarece Gucci Rush este o aromă pe care eu o asociez cu copilăria mea.
multe din membrele familiei mele purtau acel parfum pe timpul când eram eu mică. Doamne, sună de parcă am 180 de ani, nu mai contează. Și da, am simțit nevoia să am acest ulei parfumat. Voi știți, dacă sunteți de ceva timp alături de mine, că eu am o adicție către tot ceea ce înseamnă ulei parfumat, atar sau așa mai departe. De ce? Pentru că le poți purta de sine stătătoare pe piele, pe lungimea părului. V-am spus că uleiurile acestea sunt nebunie dacă ți le aplici pe lungimea părului. Proiectează mult mai bine, se resimt mult mai bine, e cu totul altceva. Dar nu în ultimul rând, dacă ești începător în ale layering-ului, le poți aplica pe piele și să vii cu un alt parfum peste. Ei bine, eu de obicei când fac layering ulei parfum, cam asta fac, da? Mi-aplic pe piele parfum peste și mi-l aplic uleiul și pe păr. Iar când fac layering cu două parfumuri, de obicei în ultimul timp îmi place foarte mult, dau un exemplu total aleatoriu, da? Să aplic, de exemplu, acest parfum pe partea aceasta a corpului, iar acesta pe partea cealaltă a corpului. Și o chestie foarte faină pentru că în aer mirosurile, aroma se combină. Și în plus de asta, cine stă cu tine pe partea stângă sau cine stă cu tine pe partea dreaptă, tot timpul lovește altfel de aromă. Bun, am zis că nu vorbesc mult, dar deja am deviat. Deci, am zis de Lush. Este extrem de apropiat de Gucci Rush, deci extrem de apropiat. Și apropo, aceste uleiuri sunt la 22 de lei, fără roș 25, ce va aduce un discount de 10%. Deci sunt mai ieftine decât un pachet de țigări. Bun, aici am Oud, care oare din ce se inspiră Oud? Am o problemă cu acest parfum, o problemă în sensul bun. Am și inspirația de la Fragrance World pentru Tom Ford Oud, dar acesta, nu știu, este divin, este, are chestia aceea fiind de tot mentolată în deschidere, lemnos, nu știu, e top pentru mine și este total unisex. Ce mai am aici? Damask Oud. Deci Damask Oud, nu țin minte în momentul de față din ce se inspiră, oricum veți avea inserat pe ecran, însă Damask Oud a fost cea mai wow descoperire pentru mine, mai ales pentru faptul că nu cunosc originalul, dar acest parfum este oriental, da? Are izul acela oriental. Ai ceva șofran, ai ceva trandafir și da, zâmbesc pentru că știți că eu sunt într-un love-hate cu trandafirul în ultimul timp, da? Deci există totuși și love, înainte eram într-un hate total. Ai ceva oud, ai ceva șofran, ai ceva trandafir, ai ceva lemnos, dar totodată ai și ceva cremos aici, nu știu, îl ador și pe el. Hai că am început, nu contează. Și am lăsat în cutiuță doar ca să vedeți voi ambalajul în care vin aceste uleiuri. Așa vin ele, da? Deci gama Elfiums așa, gama Rogue Perfumes așa. Adică mie mi se pare foarte fain, faci cuiva un cadou și ai pus și un ulei din acesta sau Oud Arabi, nu știu, mie îmi place. Și aici avem cel mai versatil și cel mai ușor de plăcut și ușor de făcut cadou, în opinia mea, ulei din această gamă și anume Garden of Eden, care este o inspirație extrem de apropiată de Kayali Eden Juicy Apple. Extrem de apropiată. Și dacă am spus, Doamne, și dacă am spus Kayali Eden Juicy Apple, clar, ai măr, ai coacăze, ai ceva licii, ai izul acela dulce, acrișor, nu știu. Mă îndoiesc că există vreo doamnă sau vreo domnișoară pe lumea asta căreia să nu-i placă acest ulei parfumat. Sincer.
nu știu, la acesta mă bate gândul să mai îmi comand vreo 2-3 sticle. Adică, nu știu, îl poți purta ca parfum de sine stătător, ca ulei parfumat de sine stătător, îl poți combina cu orice inspirație pentru că el e de Juicy Apple, îl poți... eu l-am combinat zilele trecute să văd cum dă cu Hair Fusion de la Paris Corner. Doamne Dumnezeule, atât vă spun. Deci, Doamne Dumnezeule, superbitate, superbitate, nu știu, cu orice merge chestia asta. Și pe repede înainte, și da, dacă vă gândiți că e cine știe ce lucru fancy suportul acesta în care mi-am pus eu uleiurile, ei bine nu. Aici, dacă nu mă înșel, au fost niște bomboane de ciocolată, parcă. Le-a avut Fimiu pe sub brad și eu am pândit momentul, hop, stai că îmi trebuie mie ambalajul. Dar eu mai am, da, așa era vechea etichetă, pentru că eu mai am câteva uleiuri și nu m-a dus capul să le scot de aici. Hai mai bine să le las jos ca să nu mai fac gălăgie. Și, nu, Apple Pie. Rogues Lulu. Cu acesta voi începe. Vă las pe ecran parfumul din care se inspiră. Am zis să-mi comand câteva variante noi, pentru că oricum, dacă nu mă înșel, am cam toate uleiurile de la Oud Arabi. Și mi-am pus și pe nas, am reușit, că de ce nu? Nu am făcut treabă bună, că se combină, dar dau aici. Și da, uleiurile se pot aplica și pe haine. Da, Rogues Lulu este superbitate. Este pur și simplu o vanilie fin de tot, nu fin, o vanilie spicy, ai vanilie cu cardamom, dar ai și un subton pudrat. Este și spicy și pudrat în același timp. Este o vanilie spicy și pudrată în același timp. Nu știu, e o contradicție dacă doriți. Nu am mirosit, nu am testat nimic asemănător și da, pentru mine, din nou, acea obsedată a acordului de vanilie, Rogues Lulu își are sensul, își are rostul. Nu mi se pare ceva foarte greu pentru vară. Mi se pare totodată perfect pentru vremea de acum, nu știu, ori datorită cardamomului combinat cu vanilia, pentru că cel puțin aici acordul de cardamom îl resimt extrem de natural redat. Foarte, foarte fain și nu știu, e genul de aromă pentru mine și pentru percepția mea total unisex. Adică dacă ești domn și iubești vanilia, treaba aceasta spicy, cardamomul, dar nu te ferești nici de atingeri pudrate, cu siguranță o să-ți placă. Următorul se numește Vanilla Overdose și vine așa. Este mai închis la culoare, iar acesta, da, din acesta, cred că mai îmi trebuie vreo 2 sticle și sunt curioasă dacă apare și EDP-ul, pentru că cu siguranță o să-mi trebuiască și EDP-ul. Vanilla Overdose se inspiră din Tom Ford Vanilla și este extrem de acolo. Dar extrem de acolo. Dacă ai ser de la Latafa, nu are nicio legătură. Ser de la Latafa este Tom Ford Vanilla cu un twist, pe când Vanilla Overdose de la Rogue este fix acea vanilie cu extract de vanilie, cu vanilie bourbon, cu ceva tonka și cu migdale. Da? V-am mai spus și în clipul trecut, anul acesta pentru mine, de fapt perioada aceasta toamnă-iarnă, a fost sezonul migdalelor. Foarte fain și din nou merge în prea multe variante de layering, dar nu e rău nici ca aromă de sine stătătoare. Hai să vedem ce mai avem.
Îl iau pe el. Aura, tot așa este mai închis. Și hai că la final bluza mea o să miroasă. Aura este nimeni altul decât Smoking Hot de la Kilian. Da. Și dacă ești ca mine și adori să fumezi narghilea, da, nu e un lucru bun. Dacă nu o faceți, nu vă apucați pentru simplu fapt că am spus eu lucrul ăsta. Am anumite vicii și nu din alea grave, da? Adică sunt fumătoare, beau carafe de cafea și ador narghileaua. Iar aura se apropie extrem. Am testat Smoking Hot de la Kilian. L-am testat, era la un moment dat pe wishlist-ul meu, dar ca de obicei wishlist-ul meu nu vreți să-l vedeți, deoarece se taie ceva, se adaugă ceva și așa mai departe. Este pur și simplu, și deja vorbesc 2 ore și mai am câteva pe repede înainte, este pur și simplu acea narghilea cu aromă de măr. Da? Aizul acela, nu, e iz fix de narghilea, nu știu cum să spun mai mult de atât. Narghilea cu măr. Da? Scurt pe 2. Vanilie și ceva lemn dulce pe undeva pe acolo. Următorul se numește Vanilla Queen. Și este nimeni altul, că pe acesta îl știu după nume, pentru că ați văzut că mai am vreo 2 pe acolo pentru a fi făcute cadou. Barbary Goddess. Ce să vezi? Barbary Goddess. Și voi știți că am originalul, am Barbary Goddess, am Athena de la Maison Alhambra, care este inspirația mea preferată, am și Angam de la Latafa, însă Vanilla Queen este mai apropiat, cum să spun eu, hai să spunem de Angam de la Latafa, în sensul că este același ADN de Barbary Goddess, stați ca să nu mă exprim eu aiurea. Ai ADN-ul lui Barbary Goddess, însă lavanda este mai domolită, iar accentul se pune pe vanilie. Da? Bine, și în Barbary Goddess accentul este pus pe vanilie. Doar că în acest ulei lavanda este mult mai domolită și decât este în original. Ai și izul acela de cacao, parcă îl percep o idee mai puternic față de Barbary Goddess, dar ca idee, ca poveste, ca film, de acolo este, da? Din Barbary Goddess. Ce mai am aici? Greater Annie, după nume, oare din ce se inspiră? Annie de la Nișane. Și din acesta am de gând să pun mâna pe încă o sticlă, pentru că este vanilia mea preferată, una din vaniliile mele preferate. Este extrem de asemănător cu originalul din care se inspiră, cu Annie Nișane. Ai vanilia aceea verde, cardamom, ghimbir, da? Știți povestea? Iar pe măsură ce se dezvoltă se încălzește, dacă doriți. Dar da, categoric, da. Ce mai am aici? Extra vanila. Nu mai știu după nume din ce se inspiră, dar vedem acum. Unde îl mai dau? Îl dau aici. De la Guerlain Spiritueuse Double, nu știu ce, vilin să răspund undeva pe aici. Da. Ai ceva tămâie aici. Ai ceva piper. Ai ceva atingere fresh, citrică, dar nu e citric astringent, nu e lămâie. Ai și ceva floral, ai și ceva lemnos. Da, categoric și el. Da, atunci când ești fiartă pe vanilie, ești fiartă pe vanilie. Ce mai am aici? Mai am 2 sticluțe de 28 Flavors sau inspirația lor pentru Kayali Vanilla 28. Ei bine, acestea când au venit, uite, se mai vede puțin aici. Vedeți? La fundul sticlei. Au avut ceva ce te putea duce cu gândul către rezidu, ceva de genul, da? Niște reziduri, dacă doriți. Ei bine, acele reziduri au fost nimic altceva decât unt de shea, care a fost folosit la
fabricarea acestui parfum, acestui ulei parfumat. Ei bine, se pare că, din păcate, a fost sărit un proces al fabricației, nu au fost amestecate cum trebuie mai pe românește, și ce am făcut eu, sunt două variante. Și niciuna din ele nu afectează calitatea parfumului. Ori cu un patent scoateți treaba aceasta de aici, chestia neagră cu biluța din oțel inoxidabil și puneți sticluța așa cu totul într-un cuptor cu microunde, da, sună dubios, pentru un minut și 30 de secunde, iar untul acela deșea se va topi, ori dacă nu, cea mai practică, pentru că eu una am făcut-o la microunde, una am făcut-o, da, și aceasta. Am luat un ibric, am pus un pic de apă și până să fiarbă apa, da? Adică apă caldă. Pur și simplu am pus sticluța de ulei, am pus apa aceea caldă într-o cană, iar sticluța de ulei am pus-o în cana aceea cu apă. Și cred că 5 secunde am lăsat-o și am și scos-o. Sinceră să fiu, mi-a fost teamă să nu se crape sticla. Dar la ambele variante a funcționat, a dispărut treaba aceea. Mai e foarte, foarte puțin aici, dar o să repet eu procedeul. Și da, este Vanilla 28. Am 10 ml din originalul de la Kayali și da, ai vanilie peste vanilie peste vanilie, ai zahăr brun, ai tot ce trebuie pentru layering și da, de aceea am două. Și am lăsat la final ultimul. Ralu, dacă ai rămas până aici, te pup și să rămână mult că mi-ai recomandat Black Magic. Nu m-am apucat de nimic, n-am luat-o pe alte drumuri, însă uleiul acesta, pur și simplu, nu știu, și celelalte sunt wow, da? Hai ca să ne înțelegem de la bun început. Însă, ADN-ul lui Ani îl știam, Barbary Goddess îl știam, Smoking Hot îl știam și așa mai departe. Treaba asta nu o cunosc. Originalul din care se inspiră nu-l știu. Dar, miroase de vai de viața mea, vai de sufletul meu. Doamne Dumnezeule! Și e genul acela de aromă care îmi dă senzația pur și simplu de deja vu. Am senzația că eu cândva am mirosit treaba asta, dar nu am mirosit-o. Sunt plină de logică. Nu am mirosit treaba asta, scuze, îmi suna telefonul. Nu știu, este rășinos, este balsamic. Ai și ceva tămâie aici, dar nu e ceva in your face. Este sexiul acela extrem de feminin, dar dark totodată. E ceva ce mă transpune către anii 90, nu știu, o divă de la Hollywood din anii 90, eu cred că așa mirosea. Nu știu, este divin. Deci este divin și da, o să vă inserez aici originalul din care se inspiră acest ulei. Trebuie neapărat să testez acel parfum original, da? Dacă se găsește. Că parcă înțelesesem că e ceva discontinuat, dar nu mai contează. Deci Black Magic e ceva din care mi-aș comanda încă 3 sticle, fără nici cea mai mică exagerare. Nu este gurmand, nu este tămâios, nu este floral, este genul acela de aromă, cum să spun eu, Chypre Old Money totodată, nu știu, dar e demență uleiul acesta. Bun, am vorbit enorm de mult, gata, nu mă mai întind la nimic. Veți avea linkuri în bara de descriere pentru absolut tot. Roș 25 pentru 10% discount. Să rămână mult dacă ați rămas cu mine până în momentul de față. E deja târziu, fug. V-am pupat! زبان من شرفمه